Bună seara, puiule. Ești gata să asculți povestea? Încep. Într-o bună zi a sosit pe lume o maimuțică. O maimuțică mică, mică. Se înțelege că mămica, tăticul, frățiorii și surioarele ei tare s-au mai bucurat. I-au dat îndată lapte, iar peste câteva zile mămica a început a învăța câte ceva. Dar păi cum? Doar era atât de mititică încât nu știa nimic, nimic și trebuia să învețe o mulțime de lucruri. Azi vei afla ce-i căldura, îi zise mămica. Și a dus-o pe maimuțică pe vârful unui munte. Muntele era înalt, înalt, iar vârful lui ascuțit, ascuțit, încât nu puteau ședea alături. Și mămica a luat-o în spate pe micuță. Când a răsărit soarele, razele lui au atins spinărușa maimuțicăi și au început a încălzi. Ce e asta? A întrebat-o ea pe mămica. E căldura, i-a răspuns. Îți place? Foarte mult. În altă zi, mămica s-a coborât cu maimuțica într-o prăpastie. Acolo era cam întuneric, mirosea umezeală și sufla un vânt rece, rece. Vai, a început să tremure maimuțica. Ce e asta? E frigul, i-a răspuns mama. Ce, el trăiește aici? Da, trăiește aici totdeauna. Frigul nu-mi place, i-a zis maimuțica. Totuna, i-a spus maică-sa, trebuie să știi ce-i frigul. A doua zi des de dimineață, maimuțica s-a cățărat în spinarea mămicsei și a rupt o nucă. A băgat-o în gură, însă nuca era tare. Sparge-o, a sfătuit-o mama. Maimuțica însă n-a putut-o sparge, căci era încă mică și slăbuță. I-a spart nuci mămica. Așa a aflat maimuțica ce înseamnă putere. Iar în altă zi, maimuțica a ieșit să se plimbe cu frățiorii și tăticul. Apoi veni o zi când mămica i-a zis maimuțicăi, azi ai să te plimbi singură și asta trebuie să o știi. Maimuțica a plecat. Pe unde o fi îmblat, ce o fi făcut, nu se știe. Însă s-a întors tristă acasă. Aflase ce singurătatea. Au mai trecut câteva zile. Maimuțica creștea și învăța mereu câte ceva. Într-o seară, ea a întrebat de mămica și de tăticul. Am învățat ce am înțeles de acum multe, dar încă un lucru nu-l știu. Ce se întâmplă când adormim? Ei, au zis mămica și tăticul într-un glas, asta nu știm nici noi. Și, ca să afle ce se întâmplă când adorm, ei s-au culcat îndată. Culcă-te și tu! Noapte bună!